Salutare, vreau să dau episod. Am umplut plinii și astăzi o să vă arăt cum trebuie să arate un nou dezvoltat. Un pic. Da. Să arăt cum e la ăsta la dezvoltat. Da. Altă dată îmi zic, vă arăt după 3 zile, când filmez, atunci vă arăt aici la... Da. Aha, țin. Deci, după cum am zis, o să așteptăm până să umple celălalt rând. După aia o să filmez mai mult. Aici am pus apă. Apă. Aoleu! Nu uitați să dați like. Asta e o țără. Pa, pa!